Chipuri în creier. Ce urmează după om? Astăzi există chipuri care pot fi conectate direct la creierul uman. Tehnologia este testată și funcționează. Când mintea începe să comunice direct cu mașina, apare o întrebare simplă. Ce urmează după om? Hai să vedem în 3 capitole de unde a pornit ideea, ce se testează astăzi și unde poate duce această direcție. Capitolul 1. De unde a pornit ideea? Creierul uman funcționează pe bază de semnale electrice. Acest lucru este cunoscut și studiat încă din prima jumătate a secolului 20. În anii 60, cercetătorii încep să înregistreze aceste semnale și să observe că ele pot fi măsurate și analizate cu ajutorul tehnologiei. În anul 1973, cercetătorul Jacques Vidal, profesor la University of California, Los Angeles, introduce conceptul de interfață creier-computer. El demonstrează că activitatea cerebrală poate fi tradusă în comenzi pentru un sistem electronic. La început, scopul nu este transformarea omului, ci înțelegerea creierului și comunicarea fără mușchi sau vorbire. Cercetarea se desfășoară în laboratoare, cu electrozi, senzori și sisteme experimentale, strict controlate. Așa apare ideea chipurilor în creier, din dorința de a măsura, interpreta și folosi semnalele neuronale în mod direct. În continuare vedem unde a ajuns această tehnologie și cum este folosită astăzi. Capitolul 2. Ce se testează deja? Astăzi, chipurile conectate la creier nu mai sunt doar experimente teoretice. Ele sunt testate activ în mai multe domenii, dincolo de cercetarea de bază. În tehnologie, interfețele creier-computer permit controlul direct al sistemelor digitale. Activitatea cerebrală este transformată în comenzi pentru calculatoare, aplicații sau medii virtuale. Scrierea, navigarea sau controlul unor sisteme se pot face fără tastatură sau mouse, doar prin semnale neuronale. În industrie și domenii strategice se testează operarea echipamentelor la distanță prin semnale provenite din creier. Roboți, drone sau sisteme automate pot fi controlate fără interfețe clasice. Scopul este reducerea timpului de reacție și eliminarea barierelor fizice. În zona comercială, companii tehnologice dezvoltă implanturi care urmăresc o comunicare mai rapidă între om și dispozitive. Ideea este transmiterea informației direct între creier și sistem, fără ecrane, fără voce, fără gesturi. Aceste tehnologii nu sunt încă disponibile pe scară largă, dar sunt testate, măsurate și perfecționate. Ele funcționează în prezent, în condiții controlate. Următorul pas este să vedem unde poate ajunge această evoluție. Capitolul 3. Ce urmează după om? Pe măsură ce tehnologia devine mai precisă, conexiunea dintre creier și mașină devine mai profundă. Nu mai este vorba doar despre controlul unor dispozitive, ci despre integrarea directă a tehnologiei în funcționarea creierului. Cercetarea se îndreaptă spre sisteme capabile să interpreteze volume mai mari de semnale neuronale. Sunt explorate direcții precum stimularea memoriei, susținerea atenției sau conectarea continuă a creierului la sisteme informatice. În acest punct apare o schimbare clară. Tehnologia nu mai este doar un instrument extern, ci începe să influențeze modul în care gândim, reacționăm și procesăm informația. Direcția nu este stabilită definitiv, depinde de limitele impuse, de scopurile alese și de modul în care oamenii decid să folosească această tehnologie. După ce am văzut de unde a pornit ideea, ce se testează astăzi și unde poate ajunge această evoluție, putem trage o concluzie. Concluzie. Chipurile în creier sunt reale, sunt testate și funcționează. Ele creează o legătură directă între minte și tehnologie, fără interfețe clasice. Nu sunt încă parte din viața de zi cu zi, dar direcția este clară. Ceea ce urmează nu este decis de chipuri, ci de oameni. Tu ce crezi? Ce urmează după om? Ce poveste ați dori să descoperim data viitoare? Dați like,
Abonați-vă și spuneți-le și prietenilor despre Povești cu Secrete.